să te concentrezi la condus, te rog eu, da? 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 Da, doamna doctor. Bine, liniștit puțin. Traficul, că știi șoferul ce? Că vreau să ajung mai repede, că nu mai pot. Păi și nu avem cum să scăpăm de trafic. Hai să ne calmăm, hai. Bă, trebuia să-ți dai o jumătate de pastilă, bă, frate, să ne iau și eu, bă. Nu-și făcea efectul, nu-și făcea Eu eram efectul. liniștit până să te văd Și pe tu ai tine boli, că mă? faci. Până să te văd că faci spume la gură, eu eram liniștit. Și tu ai boli? Da, bă, frate, am și eu bolă. Și tu ai boli? Ai boli? Unchiul, Cum mă, că ai boli? unchiul nu are. Ăsta are boli și ăsta nu are boli, Unchiul nu are nicio oară. Asta să răspundește repede, că eu am luat-o în 2 zile. Stai pe spate acolo. 2 zile am stat cu un prieten de la fel și am luat-o. Ai halucinații, că asta nu se ia. Asta e de la familie. Nu se? De la neam? E de la neamuri asta. Da, bă, că acum scăpăm de aici. Cred că nu mai e mult până la Poarta Raiului, ia? Doamna doctor. Doamna doctor, dar de ce simt că s-a întunecat? De ce văd lună, stele pe cer? Nu e, mă. Calmați-i. Niște apă, ai niște apă, te rog eu. Hei, calmează-te, Doamne, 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 niște Calmați-l, apă. calmați-l, vă rog eu. Haide, respiră, respiră. Ia, ridică-te în sus, ridică-te în sus, respiră. Respiră. Dați-i palme, dați-i palme, doamna doctor. Respiră. Așa, respiră. Dăm palme, unchiule. Unchiule, dăm palme. Respiră. Gata, gata, calmează-te. Dați-i palme, dați-i palme, dați-i palme. Doamne, Doamne, Doamne. Câte 3, nu mai multe, câte 3. 3, viața. Câte 3 trebuie să dai. Hai, acum dă-i pe fai aici. Vă rog să vă calmează-te, calmează-te și tu. Hai, fii atent la trafic. Parcă mi-a revenit când mi-a dat palma asta. Auzi, frate? Poți să mergi și eu cu mașina ta? Te rog eu, liniștește. Stai calm acolo, stai calm. Liniștește că încerc să-mi cumva aia ca să salvez viața la amândoi. Să salvez viața la amândoi, lăsați-mă, doamne doctor, țineți-l acolo ca să ajung! Calmați-vă, vă rog. Băi, vreau să merg și eu cu Merg tine. drept în față, unchiule, nu ca să ajung Să acolo. ajungem în regulă. Unchiule, merg drept în Hai, față vă ca rog să ajung la frumos. Mihăilești. Da, da, Hai, vă da, rog eu da. să ne calmăm că Vreau să trebuie să mergi. ajungem în regulă. Vreau să Băi, merg și eu cu tine. Băi, ascultă-mă! Băi, ascultă-mă! Gata că l-agităm și pe... Băi, ascultă-mă, dacă nu mă lăsați să mă calmez, să ajung în regulă acolo ca copii acasă, vă dau jos pe toți 3! Lăsați-mă ca să merg drept, că uite, mi-a revenit un pic, că mi-a dat unghiul cu palmii. Da? Stai liniștit, doamna doctor, țineți-l acolo, calmați-l. Stați un pic, că opresc aici ca să iau un pic Vine de... salvare! Unde? Vine salvare! Să iau un pic de apă, lăsați-mă un pic acum când mi-a revenit. Da, da, niște apă. Lasă-mă ca să-mi revin. Pe ori ajungem, ori murim, ori trăim. Lasă-mă drept în pace. Lasă-mă să-mi iau apă, să beau un pic de apă și să ajungem la Mihăilești cu dale acolo. Haideți să ne calmăm, niște apă, da, vă rog. Păi ce drept? Gata, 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 hai, respiră, respiră, respiră. Gata, gata, calmează, stai puțin așa și respiră, respiră. Vă rog mult să mă ajutați, că nu știu, nu pot să fac față cu amândoi, să ajungem în regulă acolo, trebuie să... E târziu deja, e târziu, nu știu cum o să... Păi, și care cabinet acasă? Vă rog, mergeți cu mine, da? Mergeți cu mine până ajungem la Mihăilești ca să ajungem în acolo, regulă. Da, vă rog mult. Ia și dă-i acolo Vă să rog care mult știi. că nu pot să fac față cu amândoi, vă rog mult. Acolo cobor și eu. Gata, ia puțin acolo. Și asta. Hai, ia, Aia, aghiazmă de aia? ia, bea puțin acolo. Iază. Ia, bea puțin acolo. Țineți mâna pe volan. Țineți mâna pe volan. Vă rog, eu țineți de volan. Doamne, Doamne, Doamne. Ține mâna, ține, condu drept. Asta e aghiazmă, cred că îmi revin, bă. Condu drept, unchiule, da? Stai, calmează. Unchiule, ai grijă pe unde e, uite-te în față. Asta e aghiazmă, bă! Unchiule, mergi drept, da? Hai. Ai permis, unchiule? Da, Mergi drept, uite-te în față, nu mai te uita la noi. Nu leșina, nu, te rog. Nu leșina. Unchiule, drept, mai accelera. în față. Nu mai accelera. Nu leșina. Ia piciorul. Faceți respirație gură la gură, repede, repede, repede.
Ia piciorul după accelerație. Faceți respirație gură la gură. Nu vă rog eu, nu acum. Lăsați-mă că sunt călășit. Ia bă piciorul după accelerație. Băi, ia piciorul după accelerație, ți-am zis. Ia piciorul. Condum față, uite-te în față. Ca să ajungem acolo, eu dacă nu iau pastilii mor. Vrei să mor? Nu! Vrei să mor? Mor! Vrei să mor, unchiule? Oprește, măi! Bă, vreau să mor, cum să opresc? Lasă-mă să ajung acolo. Butonul de panică, mă! Butonul de panică, mă, uite! Uite, Stai, butonul... tu stai aici, calmează, tu dă frumos, stai aici. Apasă, mă! Vezi că e trecere de pietoni aici. Dă-i peste ei! Nu vreau să ajung mai repede și... Nu mai accelera! Dă-i peste, accelerează, că vreau să ajung mai repede. Băi, băiatule! Băi, dă-i tare, mă! Accelerează, unchiule! Simt că mor. Vă rog, fiți atent, țineți de volan. Unchiule, stai ca să opresc leșin. Hai, oprește! Ia mâna că sunt leșin. Accelerează! Oprește aici! Doamna doctor, vedeți că leșin, o să leșin, vedeți, aveți grijă de mine, chema salvare să nu am copii acasă, vă rog eu, nu mă lăsați să mor, dacă leșin, în 2 secunde leșin. Nu mai simt mâinile! Ușor. Gata, aici, Nici picioarele! Ce sunt în toate fericire? Stai, ajutați-mă, nu mă lăsați așa, vă rog eu, ajutați-mă, faceți respirație gură la gură. Vă rog eu, faceți respirație gură la gură. Păi ce să-i fac? Faceți respirație gură la gură, haideți și dumneavoastră. Haideți și dumneavoastră, ajutați-mă, vă rog eu, faceți respirație gură la gură, să-i fac și eu la asta să rezim odată. Doamne, și salvarea asta ne vine, Doamne. Faceți respirație gură la gură. Ce respirație? Cum să-i Respirație fac? gură la gură, haideți. Nu, băi, Haideți. ce să fac? Doamne, ce facem? Nu-și revine, faceți respirație gură la gură, că nu-și revine dacă nu. Suflați ca să-și revină, vă rog eu frumos. Lăsați centura. Ei, cât de de-astea îmi faci, bre? Hai, Cât de de-astea îmi faci? ce? Cât de palme mi-ai dat tot drum? Auzi, câte palme am dat? Păi câte E glumă, bre, e glumă, doamne, e glumă, am făcut o glumă cu camera ascunsă, uite camera aici. Doamna mi-a zis. Păi că te bei cu noi, nu e nimeni bolnav. E doamne, e prietena mea, E roșit fața. Ia uite ce mi-ai făcut la față. E roșit fața. Mă nenorocit să moară câinii mei dacă nu m-ai nenorocit. E cât de... Hai, ce facem? Mergem? Te-ai speriat. Nu m-am Vrei speriat. să nu te sperii, să nu te sun, să nu te sperii. A fost o glumă. E cu o glumă, sunt pentru la, după internet, de la televiziune suntem. Să nu te superi. Nu bate cu baie. Ai reacționat bine de tot, ai fost curajos să mor. Ok? Ai fost cu noi. V-am speriat puțin, nu? Eu m-am speriat să nebunesc de mine. Ea nu e doctor, e îmbrăcat așa, așa e glumă, cum ar veni. Ai înțeles, nu despre ce e vorba, nu? Dar dumneavoastră speriți de ceva? Sunteți bine cu computerul. Vreți să mă consum? Așa dăm la toată lumea când după ce le facem glumă. Și te duce și acasă. Se duce și acasă. Exact la poartă, să nu te superi pe noi, că e glumă. Te superi pe noi? Nu? Gata, hai să mă dezbrac și eu că mi-e cald. Cât am țipat în mașină. La mi se făcuse frică tot. De ce n-ai făcut bre respirație gură la gură? Nu respiră. Păi, dacă se întâmplă pe bune, ce făceai? Tot palmei dădei? Păi, dar ce să-i faci? Să-l țin de mă? Să moară cea mai scump dacă nu m-a luat capul câte palme mi-ai dat după ce a fost. Dacă mai pun cap. Și mie Maria ce palme mi-a dat? Mi-a dat și eu și nu mai